Bună ziua! Excelență, doamnă președinte Republicii Moldova, excelență, domnule ambasador, domnul Mihalcu, excelență, doamnă ambasador, doamnă Ganinger, onorată asistență, stimați jurnaliști, vă salutăm la evenimentul de donare a unui lot de ajutor umanitar oferit cu generozitate sistemului de sănătate din Republica Moldova din partea Germaniei. De altfel, Germania a fost și este partenerul de încredere care ne-a fost alături în lupte cu pandemie, dar și în asigurarea țării cu vaccinuri împotriva COVID-19 prin intermediul platformei COVAX. Lotul primit astăzi, în valoare de circa 10 milioane de euro, conține 100 de echipamente de ventilație pulmonară, 900 de pulsoximetri, 7 milioane măști chirurgicale, 500 de mii măști de unică folosință și alt echipament personal de protecție. Toate dispozitivele medicale, dar și echipamentele personale de protecție, atât necesare lucrătorilor medicali în tratamentul, în diagnosticul pacienților cu COVID, sunt destinate pentru toate instituțiile medicale din țară, inclusiv și din regiunea transnistreană. Ne exprimăm recunoștință și gratitudine pentru acest lot de ajutor, dar și pentru tot suportul pe parcursul toate perioade dificile. Ajutorul continuu reprezintă o dovadă de unitate, de solidaritate și reprezintă o dovadă suplimentară a creierii unui front comun în lupta cu pandemie. Mulțumim mult! Și dacă îmi permiteți, îți ofer cuvântul președintelui Republicii Moldova, doamnei Maia Sandu. Bună ziua, excelențele voastre, stimați cetățeni, mă bucur să vă salut. Suntem aici ca să salutăm acest lot impunător de ajutoare care vine din partea Guvernului Germaniei. Și vreau să vă amintesc că pe 9 martie în acest an am avut o discuție cu doamna cancelar Angela Merkel. Și această discuție se întâmpla într-o perioadă foarte dificilă și pentru noi, și pentru Germania, și pentru alte țări unde venea un nou val pandemic. Atunci noi ne confruntam cu cifre mari de infecție, în jur de 2000 de persoane pe zi, zeci de decese, din păcate, și evident că aceste lucruri le-am discutat atunci cu doamna cancelar. I-am întrebat de ce avem nevoie, chiar dacă și Germania, repet, se confrunta cu o situație dificilă. Noi am revenit în câteva zile la colegii dumneiei cu o listă mare de necesități și vedem acum acest ajutor, o să-l vedeți și dumneavoastră în curând. Este un ajutor în valoare de peste 200 de milioane de lei, deci este un ajutor foarte mare, așa cum a spus și domnul secretar de stat, sunt echipamente importante, sunt 100 de echipamente de ventilare pulmonară, sunt pulsoximetre, sunt 4 milioane de măști, sunt 7 milioane de măști chirurgicale, sunt 150 de mii de costume de protecție, sunt ochelari, sunt mănuși, deci sunt lucruri foarte importante de care au nevoie spitalele noastre și noi suntem foarte recunoscători, doamna ambasador, pentru acest ajutor. Suntem recunoscători autorităților de la Berlin, suntem recunoscători plătitorilor de taxe din Germania. Acest ajutor a venit prin mecanismul de protecție civilă al Uniunii Europene și suntem foarte recunoscători Uniunii Europene și echipei Europa, care, repet, în pofida faptului că toate țările europene s-au confruntat cu necesități provocate de această pandemie, dar în același timp, în toată această perioadă, noi ne-am bucurat de foarte multe ajutoare. Și vreau să vă spun și vreau să vă transmit și din partea oamenilor care lucrează prin spitale în aceste săptămâni, am mers și am vizitat mai multe spitale, m-am întâlnit cu medici, cu lucrători medicali. Ei vă transmit aceste mulțumiri pentru că aceste ajutoare au venit la timp, le-au salvat viața. Au fost oameni care mi-au spus că rămăsesem fără niciun material de protecție și dacă nu ar fi venit aceste ajutoare, nu știu ce s-ar fi întâmplat cu oamenii care muncesc în aceste spitale.
foarte încântați oamenii de echipamentele moderne pe care le-au primit și, evident, noi, cei de aici, care suntem responsabili de conducerea statului, trebuie să reușim să rezolvăm și celelalte probleme, așa încât oamenii să nu plece și să continuăm dotarea spitalelor, așa încât să putem să asigurăm servicii medicale de calitate și în timpuri bune și în timpuri dificile, așa cum s-a întâmplat. De asemenea, eu vreau să folosesc această ocazie pentru a mulțumi și pentru contribuția pe care a făcut-o Germania, dar și alte țări europene, bineînțeles, pentru finanțarea platformei COVAX, platformă prin care noi am primit și primim vaccin gratis și Germania are o contribuție foarte mare în această platformă. Și, apropo, trebuie să spun că și în negocierile cu compania Pfizer am fost ajutați ca să putem să inițiem aceste negocieri, pentru că BioNTech este parte din această companie. Am fost ajutați ca să putem să începem aceste negocieri cu Pfizer, tot de către colegii dumneavoastră de la Berlin și astăzi avem o noutate bună. Contractul cu Pfizer a ajuns la Chișinău, respectiv autoritățile pot să semneze acest contract pentru 700.800 de doze Pfizer. Evident că aceste doze vor veni mai târziu. Între timp, trebuie să continuăm procesul de vaccinare cu vaccinurile pe care le avem deja în Republica Moldova și rugămintea mea, ca întotdeauna, către sectorul medical, dar mai ales către cetățenii Republicii Moldova, este să ne vaccinăm, pentru că pericolul nu a trecut. Este foarte important, acum că avem această bucurie să putem asigura toată lumea cu vaccin, să folosim această oportunitate, să ne protejăm viața, să ne protejăm oamenii dragi și să nu mai ajungem să trebuiască să impunem restricții care ne-au afectat foarte mult. Vreau să folosesc această ocazie să mulțumesc medicilor, în primul rând, personalului medical care a trecut și încă mai trece prin perioade dificile și, de asemenea, vreau să aduc mulțumiri colectivului de la Sanpharm Prim, companie pe teritoriul căreia ne aflăm, pentru că acești oameni în această perioadă dificilă au muncit foarte mult ca să depoziteze și să asigure distribuirea, transportarea la toate materialele de protecție în această perioadă dificilă. Deci vă mulțumim și dumneavoastră. Mulțumesc! Mulțumim mult, doamna președinte. Cuvântul se oferă excelenței doamnei ambasador Germaniei, doamna Angela Ganninger. Excelență, doamna președinte Maia Sandu, excelența sa, domnul ambasador Peter Michalko, stimate domnule secretar de stat Igor Kurov, stimate domnule locotenent colonel Matthias Pfeiffer, stimate domnule director Mihai Ciocanu, stimate doamne, stimați domni, dragi prieteni. Ne bucură mult faptul că la Chișinău, în contextul combaterii pandemiei de coronavirus, a ajuns ajutorul umanitar din Germania și cuprinde utilaje medicale și echipamente de protecție în valoare totală de 9,6 milioane de euro. Doamna președinte Maia Sandu, acesta este răspunsul la solicitarea dumneavoastră adresată cancelarului federal Angela Merkel. Acest fapt dovedește clar că guvernul și poporul german sunt solidari cu cetățenii din Republica Moldova și continuă să le oferă sprijin în această perioadă complicată pentru noi toți. Acest lot de ajutoare umanitară va suplini stocurile de urgență cu materiale și echipamente necesare în prevenirea răspândirii virusului COVID-19. Ajutorul este acordat de Guvernul Germaniei prin mecanismul UE de protecție civilă sub egida inițiativei Echipa Europa. Printre aceste ajutoare se numără 100 de echipamente de ventilare pulmonară, 900 de puls oximetre, 4 milioane de mești, 7 milioane de mești chirurgicale, 500.000 de mănuși de unica folosință, 500.000 de ochelari de protecție și 150.000 de costume de protecție.
În aceste momente dificile, acces la acest ajutor vor avea toate instituțiile din Republica Moldova, inclusiv cele care sunt responsabile de organizarea și desfășurarea alegerilor parlamentare. Sunt sigură că acest ajutor vor contribui la protecția cetățenilor pentru a nu fi expuși riscului de infectare în timpul pandemiei. De la începutul pandemiei, Germania a transmis Republicii Moldova utilaje medicale și echipamente de protecție în valoare de peste 1 milion de euro. La acestea se adaugă și alte 5 milioane de euro pentru proiectele bilaterale ale GIZ-ului, cu scopul de atenuare a consecințelor economice ale pandemiei. Germania este și unul din cei mai mari finanțatori a inițiativei COVAX, menite să asigure la nivel mondial accesul la vaccinuri sigure și eficiente contra COVID-19. Republica Moldova, de asemenea, a beneficiat de vaccin gratuit prin intermediul platformei COVAX. Pe această cale, vreau foarte mult să mulțumesc colegilor din echipa Europa pentru bună colaborare și rezultatele frumoase care le avem aici în Republica Moldova. Am un deosebit respect și pentru colegii de la Ministerul Sănătății, Muncii și Protecție Socială și de la instituțiile medicale din țară. Sunt convinsă că împreună vom reuși să depășim această criză, să revenim la normalitate. Statul german va fi în continuare un prieten adevărat al Republicii Moldova și va oferi suport constant pentru a spori nivelul de trai și de bunăstare al cetățenilor aici acasă. Vă doresc multă sănătate tuturor și vă mulțumesc! Vă mulțumim mult, doamna ambasador. Cuvântul se oferă domnului ambasador Uniunii Europene, domnul Petru Mihalco. Excelența, stimată doamna președinte Republicii Moldova, Excelență, stimată doamna ambasadoare a Germaniei, stimate domnule secretar de stat, stimați reprezentanți personalul medical, stimați reprezentanți mass mediei, dragi prieteni, pentru mine este deosebită onoare de a fi prezent astăzi la acest eveniment în cadrul căruia va avea loc transmiterea oficială a utilajelor medicale și a echipamentelor de protecție pentru combaterea pandemiei de COVID-19. Și vreau să exprim gratitudine profundă Guvernului Germaniei pentru această exprimare de solidaritate așa de mare și mă bucur că am putut să susținem această transmitere cu susținere din partea mecanismului Uniunii Europene de protecție civilă sub egida inițiativei Echipa Europa. Valoarea totală a echipamentului livrat în cadrul ceremonii de astăzi este 10 milioane de euro, adică 200 de milioane de lei. Asta este un ajutor cu adevărat impresionant de care va beneficia sistemul medical din Republica Moldova. Și în același timp este o exprimare extraordinară a solidarității din partea Germaniei, țării membre Uniunii Europene și cu asta din partea Uniunii Europene pentru Republica Moldova, oameni care trăiesc în această țară. Această exprimare de solidaritate vine după demersul doamnei președinte Republicii Moldova și ați văzut în perioada care a fost în timpul pandemiei că Uniunea Europeană, țările membre Uniunii Europene au stat alături de oameni din Republica Moldova cu această susținere, cu material medical, material de protecție și mai recent și cu vaccine, pentru că vrem să fim alături, vrem să susținem și să împreună vedem ieșirea din acest pericol, din această pandemie pentru noi
toți. Uniunea Europeană și statele membre Uniunii Europene au mobilizat toate mijloacele pe care le au la dispoziție pentru a susține consolidarea sectorului de sănătate publică și pentru a atenua impactul socioeconomic pe care epidemia provocată de coronavirus o are asupra Republicii Moldova. Obiectivul nostru este de a susține Republica Moldova, să țină sub control răspândirea virusului și de a întreprinde eforturi eficace în acest sens. În acest context, Uniunea Europeană a adunat deja echipamente de protecție și vom continua să fim atenți la nevoile care au partenerii noștri, care au oameni în Republica Moldova și în continuare. Este foarte important să continuăm să respectăm măsurile de prevenire și control a infecției COVID-19. Deci în ultimele săptămâni atestăm diminuarea cazurilor de îmbolnăvire cu COVID-19. Încă se mai văd cazurile și trebuie să continuăm să fim atenți. Dar pe o altă parte, vedem deja posibilitatea de a ieși din această pandemie cu vaccinare și vreau și eu să subliniez importanța de a se vaccina pentru întreaga populație și asta este unica modalitate de a reveni la o viață normală și de a ne proteja familiile noastre, dar și întreaga comunitate. Datorită susținerii din partea Uniunii Europene, aici vreau să subliniez și contribuția Germaniei în platforma COVAX. Germania este unul dintre cei mai mari contribuitori la platforma COVAX și sigur că împreună și cu donația generoasă din partea României, toți țarii membre Uniunii Europene, Republica Moldova a putut să începe procesul de vaccinare, procesul care ne va ajuta să ieșim din pandemie. Și cu susținerea întregii echipei Europa vom continua să oferim această susținere și ceea ce privește domeniul medical și de sănătate, dar și ceea ce privește prevenirea impactului economic. Și inițiativa anunțată recent din partea Comisiei Europene, planul de redresare economică pentru Republica Moldova, este o dovadă că Uniunea Europeană va continua să stă alături de oameni din Republica Moldova pentru prosperitate în viitor și parteneriat în care suntem împreună, împreună suntem mai puternici. Vă mulțumesc! Mulțumim mult, domnule ambasador. Cuvântul se oferă directorul Institutului de Medicină Urgentă din municipiul Chișinău, domnul Mihai Cicanu. Onorată doamnă președinte Republicii Moldova, onorați ambasadori, domnule ofițer, domnule secretar de stat, stimați colegi, noi, cei care muncim în prima linie și ne străduim să diminuăm pandemia cu virusul SARS-CoV-2, privim această donație, în primul rând, ca o manifestare de solidaritate dintre poporul Republicii Moldova și poporul Germaniei, precum și a tuturor popoarelor Uniunii Europene. Totodată, această donație aduce și mari responsabilități sistemului nostru de sănătate, care, în viziunea mea, chiar de astăzi, trebuie să purceadă la realizarea unui plan de răspuns pentru viitoarele situații de urgență în sistemele de sănătate. Mă refer aici că aceste donații sunt suficiente pentru a asigura accesibilitatea populației la servicii medicale de urgență pe întreg teritoriul Republicii Moldova. Și aici este deja
Maestria noastră, cum noi vom răspunde la această donație și cum vom întreprinde măsurile de răspuns privind organizarea serviciilor, prestarea serviciilor, pregătirea cadrelor, generarea de resurse suplimentare necesare pentru buna funcționare sistemului de sănătate și alte aspecte deosebit de importante. Evident, această donație pe care o primim astăzi din partea poporului german, dacă să luăm ca calcul, ea reprezintă un sfert din necesitatea secțiilor de urgență din Republica Moldova. Noi avem nevoie în jur de 500 de paturi dotate și iată aceste 100 de ventilatoare pot asigura aceste 100 de paturi în secțiile de terapie intensivă și reanimare. Este deja responsabilitatea noastră să utilizăm acest ajutor umanitar cu chipzuință în vederea asigurării întregii populații a Republicii Moldova cu servicii calitative. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnul director, onorată asistență. Dacă îmi permiteți să folosesc de ocazie, încă o dată să exprim cuvintele de recunoștință profundă și mulțumire Uniunii Europene, mulțumire poporului german pentru tot suportul care a fost acordat pe parcursul perioadei dificile pentru sistemul sanitar din Republica Moldova. Îți mulțumim mult pentru tot sprijin, pentru vieți salvate în Republica Moldova. Onorată asistență, vin încă o dată cu un mesaj către populația Republicii Moldova. Îndemn să ne vaccinăm, să ne vaccinăm azi, să ne vaccinăm cu vaccin sigur și eficient. Asta e o singură cale care, prin care noi putem relua activitatea normală, revenim la viața obișnuită. Vă mulțumesc mult. Următorul pas este pentru toți demonstrații cu ajutorul șefului Departamentului de Bioinginerie a Institutului de Medicină Urgentă, domnul Constantin Pântea, care va răspunde la toate întrebările ce ține de dispozitive medicale și utilaj, echipamente personale de protecție. Poftim și urmează să vedem depozit unde este la Sanfar Prim depozitat tot lot de ajutor din 28 de camioane la etajul 3 și la etajul 6. Vă mulțumim mult! Este un dispozitiv performant
cu vastă gamă de regimuri de ventilare, atât invaziv și non-invaziv. Dispozitivul are posibilitatea de a se conecta la centralizat la rețeaua de gaze medicale, inclusiv și la, de la concentratorul de oxigen. Spre exemplu, dacă nu este rețea centralizată, se pune un concentrator de oxigen care dă oxigenul spre dispozitiv, iar dispozitivul îl prestează pacientului. Este un dispozitiv performant, are și turbină internă, respectiv el poate să ventileze și neavând rețea de oxigen. Dispozitivul poate fi utilizat în terapie intensivă pe o durată mai îndelungată de ventilare, pe motiv că are și umidificator. Asta-i. Are și pulsoximetrie, respectiv măsoară concentrația de oxigen în sânge a pacientului. Da, da. Acele sunt mai dotate, au și moduluri suplimentare, ca și cum este capnografie, dar în cazul dat, dispozitivul are pulsoximetrie măsoară. Tot e un regim foarte important. Al doilea dispozitiv este un dispozitiv CPAP. El mai mult tot are posibilitatea de a se conecta la concentratorul de oxigen. Are câteva moduri de ventilare și respectiv și senzori de măsurare a presiunii prin contur. Tot poate fi pornit. Ele ambele sunt de pe baterie, lucrează atât cât și de la rețeaua centralizată în cazul necesar. Mai cu siguranță ele ori să lucreze în instituția medicală. Onorată asistență, dacă vorbim despre două utilaje medicale care au fost prezentate, utilaj medical Philips, care a fost primul prezentat, este destinat pacienților în stare extrem de gravă, care deja au nevoie de intubație orotracheală, dar alt aparat care permite de a ventila pacienții în stare gravă, care încă nu a ajuns până la, să zicem așa, stare critică și necesitate de a intuba. Restul ce vedeți dumneavoastră este echipament de protecție și consumabile care sunt necesare pentru activitatea dispozitivelor medicale donate. Din echipament de protecție dumneavoastră vedeți măști chirurgicale, măști simple, respiratoare, pulsoximetrie, costume de protecție și restul. Dacă aveți întrebări,